Dunăre, Marea Neagră, iată. O, de lung. Ia uitați, mă, puricoșilor. Și două babe cu bicicleta, mă, puricoșilor. Auzi. Pădure că-l vezi cu ochii. Colorado. Să ajung. Încotro mergem. Încolo. Hai să mergem așa. Nu știu cum, aici. Și aici. Am zis că e un stabilizator de radio. Uite, ăștia prinde pește. Prinde carasul. Crapul. Aha. Ce zici, măi? Ce ziceți, copii, vă place? Locul nostru de plimbare? Bine, am trebuit să filmăm din urmă, filmat de aici. Șuligon. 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 Șuligon, babo. Nu luăm pe jos pe acolo? Am fost pe acolo. Păi... Dar hai să mergem așa. Când? Merg pe apă? Da? Și să alergăm. Lasă mă, iasă așa ușor. Hai că oprim aici. Hai că punem o pauză. Și după aceea continuăm mai încolo. Este așa, să vede cu vaporul, se vede cu zoom. Ia, la trag aproape. Cu 10 ori. Poți să-l mai aproape, nu, până la 10 merge. Hai. Haide, aveți și voi așa ceva? Orbeș! Spate, mă se zoa. Stai. Sigur cade. Nu, în soare n-are probleme astea. Uite avionul, nu? Dar nu pot să-l localizez. Să-l focalizez și eu. Ce tărie, mă, acolo? Ce steagă el? Steagul de potop. E mine potop. Ia vezi că îi întreb eu pe ăștia acum. Aveți declarații, bă, la voi ce căutați pe baltă, vă ceapa, mă, voastră. Dar o fie că pește. Nu, asta e bun. Bun e bine. Așa mă veți prostiile. Dar n-am avut așa. Nu să mă fie. Tot bun. Este că eu la întrebări pe ăștia. Am și eu. Aveți?
purță. Ce multă purță? Uitați și motorul meu la vechi. E la vechi, al meu. L-am dat spre adopție. Și intrăm la locul verdeață. Și cu odihnă. Locul verdeață și odihnă. A, ce ziceți voi? Treaba e bună? Uite. Uite. Ce frumos era și la noi așa. De unde să fie la noi așa frumos? Că la noi fără păduricile. Locul cu verdeață. Se filmează și în spate. Nu, în spate nu filmăm. Uite. Uite. Uite când stau pădurile. Terpetei. La noi fură bagabonți. Păi, alei, frumos, pac-pac. Hai să alergăm. Aleargă, aleargă. Uite sportivul ce aleargă. Hai, hai, mai cu talent. Dorele, ne mișcăm mai cu talent? Stați că pun pauză și mă pun și eu de alergat. Că mă ia în față gagica și nu-mi convine. Ia uite și pe aici, mai continuăm un pic. Uite, alei, frumos, pac-pac. Ia uitați. Asta e fain să bagi pe YouTube. Băgăm peste tot. Ia uite. Ca Cornel. Frumos, am e frumos. Ia uitați. Îmi place. Numai cântec de păsărele. Ciripește păsărica. Mamă, ce aer tare și miros de parfum așa de flori. Aer curat. Sănătos. Mai stați în casă și afară. Le zice să iasă și așa le zice să stea în casă. Nu, ieșiți afară. Lăsați declarații, lăsați toate, ieșiți afară. Ieșiți afară, că ne dau plătit noi. Da, da. Ia uitați, liberi. Că ține ca cum ne ține în România cu declarații și amenzi și alea. Toată lumea să plimbă, să... Ei? În pădurea s-o duce? Da. Da? Ei nu sunt, cum să nu fie? Aolea. Fac vine șarpe. Ei? Și vede așa că se urcă pe telefon. Și prin cucută, umblă baba. Prin cucută. Total distance, Toți 3 din urmă, nu știu cum kilometers. ceartă asta, cum e. Workout out for a total of 40 minutes, 38 seconds. Pace for the last kilometer, 13 minutes, 11 M-a luat seconds. antrenorul la ceartă aici. Băi, băi, băi. Ia uitați voi copii, mă. Ia uitați, mă. Ce oxigen frumos aici, adevărat. Stai că poate mă duc în tarla. Dau cu capul într-un copac de ăsta. Ia, uite prăduitori acolo. Uite prăduitori. Uite cum umblă pe coronavirus. Mamă mia, și n-au măscuță, să vezi amendă ce le dau. N-au declarație, n-au măscuță. Trebuie să mă iau de ei. Și mergem prin pădure, și mergem, și tot mergem, și iară mergem. Ia uitați. Se vede și soarele pe undeva pe acolo. Nici nu vă imagina, nu vă puteți imagina ce aer e aici. Ce aer e aici. Avem și urziși, dar am îmbătrânit, mâncam urziși cu mămăligă. Cu măligă. Gata. Mai am câte 10 secunde și gata. Și n-avea rost ca să mai țin acolo la lac un minut. Dar fac altă.